Salut! Am un Astra G 2001 1616 valve. Are probleme cu senzorul de la axul cu cami, de pe tester. Problema nu e din senzor, e din ECU. Ea se manifestă astfel. Nu dă voie decât să tureze până la 3500, mai mult nu. Se aprinde cheia. Văd că acum merge, dar când se încălzește mai tare, mai mult de 3500, nu mai. Am revenit. Acum vreau să demontez calculatorul din astea două mufii. Și revin cu video care îl desfac și îi lipesc firele. Am revenit, am demontat calculatorul. El a mai fost desfăcut din mine. Tare am lipit rapid pinii aia. Și acum îl desfac să-l lipesc mai bine. Am revenit cu calculatorul desfăcut. La mine problema este în zona asta. Sunt două fire. Nu sunt lipite perfect, dar o să încerc să le fac mai bine. Sunt partea de sus a calculatorului. Și o să încerc să le lipesc mai bine. Asta e problema la axul cu cami. Am revenit, l-am lipit mai bine. Să focalizez un pic. I-am tras o leac de gel, îi mai trag gelatină din asta deasupra și pun la loc. Și o să o pornesc. Calculatorul e gata, sigilat cu silicon. L-am lipit cu un letcon. Cam asta e. Am montat calculatorul ECU. Nu-l mai pun pe bloc. Acum îl voi lăsa cumva lângă. I-am pus o masă alternativă de pe motor. Firul ăsta. Și nu o să mai încălzească din cauza asta, el se strică din cauza temperaturii și se dezlipesc acele fire minuscule. O să fac un video și cu pornirea. Am montat calculatorul, l-am pus lângă baterii, l-am prins cu un colier aici. Am montat masa pusă aici și să-i dăm OK. Merge ca nouă. Asta e problema de la ECU. Nu mai citește axul cu cami și nu mai dă voie să mai turez mai mult de 3500. Mulțumesc pentru vizualizare și la revedere!